Bună ziua! Astăzi vom face o salată de vinete fără ulei. Este o rețetă, bineînțeles, vegană de post, dietetică. O rețetă care nu conține deloc ulei, dar este la fel de delicioasă ca cea cu ulei. Eu am servit-o cu felii de castravete și roșie proaspătă. Pentru această rețetă eu am folosit 800 de grame de vinete coapte, o ceapă medie, 200 de grame de maioneză vegetală fără ulei, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust. Pentru început am pus vinetele coapte, eu le-am avut la borcan sau puteți să folosiți dacă aveți congelate. Deci 800 este cantitatea după coacere, nu înainte de coacere. Maioneză vegană, eu am folosit o maioneză din avocado. O să vă las în descriere pentru cei care nu știți rețeta de maioneză de avocado și alte rețete de maioneză fără ulei. Acum o să alegeți din cele care vă plac. Adăugăm și ceapa tocată și vegeta fără monoglutamat și amestecăm foarte bine până tot se omogenizează foarte, foarte bine. Ce am dorit să vă amintesc e că această salată nu se poate păstra pentru mai multe zile pentru că avocado, după cum bine știți, se oxidează foarte repede. Chiar dacă maioneza conține lămâie, își va schimba culoarea. De aceea este bine să o consumați imediat sau cel mult a doua zi, dar după ce o faceți să o acoperiți cu o folie alimentară. Este o salată foarte delicioasă și de aceea vă recomand. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă reamintesc să vă uitați în linkul din descriere. La revedere! O zi bună!